Binecuvântat este Dumnezeu nostru, totdeauna, acum și pururea, în vecii vecilor. Aleluia, aleluia, aleluia. De oameni toate nechivernise și ceea ce este de folos tuturor le dăruie. Unule zilnic, unule odihnește, Doamne, și sufletul adormitului robului Tău. Despre Tine nădejde și-a pus prefăcătorul și ziditorul și Dumnezeul nostru. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pe Tine zici și limante avem și rugătoare bine primită către Dumnezeu. Pe care le-ai născut născătoare de Dumnezeu neruntită, a credincioșilor mântuire. Bine, Doamne, învață-ne pe noi îndreptările Tale. Odihnește, Dumnezeule, pe robul Tău și lașează-n rai, unde cetere Sfinților, Doamne, și drepții ca luminătorii strălucesc. Pe adormit robul Tău îl odihnește, trecându-i lui toate greșelile. Tatălui și Fiului și Sfântului Domn, pe o dumnezeire întreg străluciri, cu dreaptă credință să o lăudăm strigând, Sfânt ești Părinte fără de început, Fiule cel împreună fără de început și Duhule cel dumnezeiesc, luminează-ne pre noi, care cu credință slujim ție și ne scoate pe noi din focul cel de veci. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Bucură-te, curată, ceea ce ai născut pe Dumnezeu cu trup spre mântuirea tuturor, că neamul omenesc află mântuire prin Tine și noi să aflăm raiul născătoare de Dumnezeu curată și binecuvântată. Aleluia, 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 slavă Ție, Dumnezeule! Aleluia, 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 slavă Ție, Dumnezeule! Aleluia, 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 slavă Ție, Dumnezeule! Cu Sfinții odihnește, Hristoase, sufletul adormitului robului Tău. Unde nu este durere, nici întristare, nici suspin, ci viață fără de sfârșit. Binescătoare din Dumnezeu și Maica Luminii, întru cântări cinstindu-o să o mărim. Și sufletele drepților ce vă lăudam pe Tine, Doamne, pe Dumnezeu al vedea nu este putință oamenilor spre care nu putează a căuta oștile îngerești. Iar prin Tine preacurată s-a lăsat oamenilor cuvântul întrupat pe care ne mărindu-l cu oștile cerești pre Tine te fericim. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi.
Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindică neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, Sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se în voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, și ne izbăvește de cel viclean. Asta este împărăția, puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu duhurile dreptilor, celor ce s-au sfârșit, odihnește Mântuitorule și sufletul adormitului robului Tău, păzindu-l pe dânsul într-o viață cel fericită, care este de la Tine, iubitorule de oameni. Într-o odihnă Ta, Doamne, unde toți sfinții Tăi se odihnesc, odihnește, Doamne, și sufletul adormitului robului Tău, că Tu singur ești fără de moarte. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Tu ești Dumnezeu, care Te-ai pogorât la iad și ai dezlegat durerile celor ferecați. Însuți și sufletul adormitului robului Tău îl odihnește. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Una curată și prea nevinovată Fecioară, care ai născut pe Dumnezeu mai presus de fire, pe acela roagă-L să mântuiască și sufletul adormitului robului Său. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila Ta, rugăm-ne și auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Odihna sufletului adormitul rob Dumnezeu schimonahul Serafim, cu tot neamul și dormim și pentru casă și ierte lui toată greșala cea de voie și cea fără voie. Domnul Dumnezeu să așeze sufletul lui în drept și odihnesc mila lui Dumnezeu, împărăția celui iertarea păcatului, și la Hristos împăratul cel fără de moarte, Dumnezeu n-o să cere, Domnului să ne rugăm. Și a tot trupul care ai călcat moartea și pe diavolul ai surpat și dăruit viața lumii Tale. Însuți, Doamne, odihnește sufletul adormitului robului Tău, schimonacul Serafim. În loc luminat, în locul vergață, în loc de odihnă, de unde a fugit toată durerea, întristarea și suspinarea. Și orice greșeală a săvârșit El, Doamne, cu lucrul, cuvântul Său cu gândul, ca un Dumnezeu bun și iubitor de oameni, iartă-i Lui. Dumnezeu să-L ierte! Că nu este om care să fie viu și să nu greșească, numai Tu singur ești fără de păcat. Dreptatea Ta este dreptate în viață și cuvântul Tău este adevărul Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește! Că Tu ești mierea și viață și odihna dormitul în robul Tău și monahul Serafim Hristoase, Dumnezeul nostru. Și ce e slavă, înălțăm împreună și cel fără început al Tău, Părinte, și prea Sfântului și Bunului de viață, Făcătorului Tău, Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Doamne, Dumnezeu nostru, să ce înțelepciunea Ta, pe negrăită, ai făcut pe om.
Din țărână întocmină după chipul asemenea ta la împărăbită păcușare, până se este ca pe cum să facă răcăreasă. Gândul, dezlegându-și legătura a pus în orice chip asupra lui, care însuși din mânie sau din altă prin să lega pe sine, sau de la arhierem sau de la altcineva spiritual care ca aceasta, prin lidea și lucrarea diavolului, binevoiește prea bună și mult îndurată ca sfătului să ajungi cu sfinți, ca din veacă binefăcăție, iar trupul este dat crește de tine, că binecuvântat și prea slăvit ești în vecii vecilor. Amin. Mare este numele al preasfinței Trăimii. Mare este numele al preasfinței Trăimii. Bălăi, Sfinte rugăciuni, Doamne, miluiește-ne, ești-ne, amin. Cuvinte Tată și Maica Dumnezeului nostru, ceea ce ești mai cinstită decât heruvimii și mai mărită fără de asemănare decât serafimii, care fără zicăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut. Pre tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mări. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeule, nădejdea noastră, slavă ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Prea cuvioase, Părinte, binecuvintează! Cel ce-a înviat din morți, Hristos, adevărată, Dumnezeu nostru, când rugăciune prea curată, Maice, sale ale Sfinților, de tot laudați apostoli, ale preacuvioși, Dumnezeu, putru pe mincenoși, ale Sfântului dreptul noastră, în data patra zi, în morți, a tuturor Sfinților, sufletul robului său, schimonahul Serafim, mutat de la noi, în cortul de drept să-l așeze, în sânul Avram să-l odihnească cu dreptul în numere, amin. Iar pe noi să ne miluiască un bun iubitor de oameni. Pentru fericită adormire veștii, cu odihnă de Doamne, sufletului adormitul robului tău, schimonahul Serafim, cu tot neamul lui ce-a dormit. Rezultă masa. Și fără lui veșnică pomenire, veșnică pomenire și fără lui pe noi să ne miluiască ca un bun iubitor de oameni. Odihnește să fie un super robot tău, schimonacul Serafim, cu tot neamul ce domnit, în locul înaltul. Și viață fără de sfârșit. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisus Hristos, Dumnezeu nostru, miliește pe noi. Că am pierdut cu adevărat un monah desăvârșit, un monah foarte râvnitor, iscusit în simplitatea Sfinției sale. Neavând studii teologice, aș putea spune cu râvna, cu credința, nădejdea în Dumnezeu și fiind foarte rugător, cu adevărat, cum și Părintele Cleopa, Dumnezeu să-l ierte, a fost un sfânt al României și pentru sufletele noastre este un sfânt al nostru, Părintele Cleopa. Și monahul nostru, un simplu monah, aș putea spune, dar cu multă credință, și el ne-a lăsat o carte care cu bună credință a scris-o pentru noi toți. Niște povești din viața, trăirea Sfinției sale, din râmbla credinței sale, a Sfinției sale, și știm bine că acel bunicuț, cum îl făceau credincioșii evlavios, cu chipul blând și smerit, aveam în fiecare zi când veneau pelerinii credincioși, aveam de învățat ceva din modestia, smerenia, simplitatea schimonahului Serafim. Îl găseai aici la magazin și dacă vroiai să-i ceri un cuvânt de învățătură, aici părintele te povățuia și mai mult decât atât îi îndemna pe toți credincioșii și cei care veneau cu un necaz, cei care aveau o suferință, cei care aveau neajunsuri, îi îndemna să ia o icoană cu Maica Domnului, copia acelei făcătoare de minuni,
să o pună în căsuța lor, să o ducă acolo unde au nevoie și rugându-se cu credință, cu siguranță, Maica Domnului va săvârși minuni în viața lor.